Cine amenință modul de viață european dacă el trebuie apărat? De cine trebuie apărat? Reiau exemplul meu. Până când eram mică în Franța, nu se punea problema de a scrie pe fiecare ușă, în fiecare administrație publică, ca toată lumea trebuie să aibă fața descoperită, așa se spune. Acum dezvelită. Acum pe fiecare ușă, când intrați la poștă, chiar într-un restaurant unde am fost ieri, se vede Marianne, știți, este figura emblematică a Franței, care are capul gol și li se vede toată fața. E o evoluție cu faptul că au venit multe persoane cu alte valori, cu alte tradiții și a fost statul francez s-a văzut obligat să spună niște lucruri în mod foarte clar. Într-un spațiu public trebuie să-ți vedem fața. Deci trebuie apărată Europa de migranți. Că aici a început dezbaterea. De migranți. Că migranții vin cu aceste valori diferite. Unii nu sunt migranți. Sunt foarte mulți oameni care sunt în Europa de câteva generații și care pentru unii ar vrea să adopte un alt stil și alte valori. E o caricatură să spunem că sunt migranți, pentru că peisajul e mult mai complicat decât atât. Și vedeți, aici vorbim de niște aspecte care sunt importante pentru Europa de Vest și aveți acest defect comun pe care îl văd aici peste tot. Vorbim numai de problemele Europei de Vest. Eu sunt aici pentru a vorbi de noi, Europa de Est, contribuția noastră, imaginea noastră și este o luptă pe care o duc zi de zi și văd că chiar cu jurnaliștii români. Și care ar fi o temă a Europei de Est pentru care doriți să luptați? De exemplu, dați-mi un exemplu. Vă dau un exemplu. Și nu e un exemplu, este lupta mea. Fractura economică Est-Vest. Cei de aici, colegii noștri din Europa de Vest, au impresia că noi, în România, într-un fel trăim din mila lor, din banii pe care ei ne trimit. Să știți că adevărul nu stă deloc așa. Fluxurile de bani și de oameni se duc din Est spre Vest. Noi avem o contribuție mare Europei și aș dori ca această contribuție să fie recunoscută. În momentul în care vorbim doar de imigranți de așa, suntem un pic cei care și noi contribuim într-un fel la problema. Eu vin cu argumentul exact opus. Noi suntem cei care avem o contribuție imensă construcției Europei și în economiei europeană. Așa, și mai concret, ce doriți dumneavoastră să impuneți ca europarlamentar? Ce doriți să faceți? Că și nu mi-e clar. De ce este important să recunoască să fie recunoscut faptul că noi avem o contribuție în Europa? Pentru că în momentul în care sunt domenii economice unde noi, românii sau bulgarii, noi performăm și suntem foarte buni, Europa de Vest are impresia că deja ne-a dat atât de multe lucruri încât nu e corect să ne lăsăm și pe noi să performăm în alte domenii. Da? E ca și cum aveți cineva care îi dați totul și el vă cere încă ceva. Și nu înțeleg ce doriți să faceți. Ce doriți să inițiați ca europarlamentar? Sunt niște... Vă explic imediat. Și vă dau și un exemplu. E vorba de acest pachet de mobilitate. Da? Este o industria transporturilor, unde noi, în Europa de Est, și mai ales noi românii, suntem foarte buni. Am reușit să cucerim o piață întreagă. Și atunci, colegii din Vest vor să impună niște măsuri protecționiste, pentru că ei au în capul lor, noi deja, România,
am luat foarte multe joburi de la ei pentru că industrie întregi, așa cred ei, au fost delocalizate din vest în est. Deja ei au impresia că ei au o contribuție mare în bugetul european și trimit bani, de fapt, ajutor, fonduri de la vest la est și spun, vedeți, acești europeni de est, în plus ne iau și joburile șoferii de tir de Franța nu mai pot să-și facă jobul pentru că sunt șoferii de tir români care le-au luat jobul. Adevărul este complet altul. Și asta e o luptă pe care trebuie să o duce. Trebuie noi să ne ridicăm și să spunem, noi avem o contribuție mare în Europa, există o liberă circulație, ați venit în România, ați luat anumite domenii ai economiei și noi sunt domenii economiei unde suntem noi performanți și este normal ca și noi să luăm niște piețe întregi, să fim noi mai performanți. Mulțumesc tare mult! S-a înțeles? Da, s-a înțeles.